atât Camera Deputaților cât și Senatul, au aprobat modificarea legii de funcționare a Guvernului, iar la această dată, responsabil pentru netrimiterea și neadoptarea bugetului pe 2010, se face vinovat Traian Băsescu, care nu promulgă acea lege, și Emil Boc, care nu trimite bugetul către Parlament pentru a fi adoptat. În aceste condiții nu se pot continua negocierile cu Fondul Monetar Internațional pentru următoarea tranșă de bani, ceea ce va duce ca plata pensiilor și a salariilor să nu poată fi făcută decât în condițiile împrumutului de pe piața internă și cu costuri mai mari. Vreau de asemenea să vă informez că Partidul Social Democrat a depus în Parlament legea responsabilității fiscale, care de asemenea este o condiție pentru continuarea discuțiilor și negocierilor cu Fondul Monetar.